Și vă salut și bine ați venit la episodul 1 din Nafi Carp Team. Suntem pe lacul Pleașa. Am lăsat mașina la stand, am descărcat totul. Urmează un 48 de ore, destul de interesant din punctul meu de vedere. De ce? Pentru că venim după un concurs. Vremea ploios. Ce urmează, vedem. Cum ar veni fir întins. Gata, oficial am terminat instalarea, este ora 6:13. Aici rodpodul, întoarcem camera imediat. Soția înăuntru pregătește să serve și un paharel de pălincă și să înceapă 48 de ore bine. Că plec mai devreme, dar asta e altă poveste. Și dragilor, start partid al vostru pescar începător, fără figuri, cu haine, foc, ăste, combinezon primit de la tata, de aviator, frig, plouă. Rodpodul, avem un Daico. Da, 4 lansete, primele două, haideți să facem așa un zoom out, primele două avem bilă, avem o solubilă de la Bucovina Competition X, aici o bilă primită de la fratele meu Jean, de la Casa Pescarilor din Ploiești, românica pe care o cunoașteți, gravată, primită, cadou, avem un bag, folosim un mix de baguri de la 2,20, iar pe partea din stânga, tot un bag. Ultima lansetă, opa. Și aici avem mixul de baguri tot de la Jean, de la Casa Pescarilor, ăla pentru apă rece, fluo, frumos. În primul bag am băgat de la Mazilo, de la 2,20. Acesta l-am de mult timp, îl recomand extraordinar. Și pe partea cealaltă, unde este deja fluo, am adăugat niște cesele la recomandarea lui domnul Felix Roman. Start partid, avem 48 de ore la Pleașa, standul numărul 8. Unde de versura pe mare, 2,5 metri, pe partea asta de căsuțe premium, că sunt cu soția și câinele și a trebuit să ofer condiții. Mai avem un vecin pe standul 5, nu știu ce se întâmplă. Avem acolo standul 9, 10, 11 ocupat și 13 capătura. Fire întinse, băieți. Este ceasul 7:30. Încă aici, niciun bip, niciun țip, niciun tiririt. Haideți. Opa. Ceva. Să mă mai alea și pe mine. Prima captură, ora... Nu știu ce oră e. Ce e, bă, piciule, bă, 5 kg ale tine? Care am avut prezentare? Nu mi-am să aminte că tai croc și că ai ieșit în șosete. Bună dimineața! Un run destul de interesant, am putea spune. Vedem ce e cu peștele acesta. Pare interesant, deci un de-ala cu bătăios, la o oră târzie este ora 4. Mare nu este, puteți vedea. Uitați aici. Da, ce m-a rupt. M-a spart. Ce frumos e. Hai să nu-l ținem foarte mult. Uite, e și răniță, săracul. Are buba. Are buba. Oh, mamă, băi, e imens. Mă speriu. Nu am văzut în viața mea un pește așa de mare. Ce fac eu acá? Bravo, ticule. Și a început a doua dimineață, o noapte bună. Bună dimineața, cum ar veni? Noapte bună, v-ați prins? Am avut o seară, am avut activitate. Soția doarme, câinele doarme. Am scos unul de 5, unul de 15. La beguri amândoi. Ăla de 15 m-am luptat ceva. Eu am zis că e amur prima oară. Dar frumos, un pește frumos, puțin rănit. Acum așteptăm.
Am dat refresh la toate lansetele. Avem deversorul acolo. 1, 2, 3. Al patrulea bec l-am aruncat în mijloc. Păsările la mare a venit din diagonal așa. De aia nu știu exact și cu deversorul ăsta. Toată lumea a zis să dau un deversor. Am dat un deversor. N-am mai fost pe pleașă. Am dus frumos, am aruncat niște bile. Și acum putem aștepta să ne bucurăm așa de prima dimineață pe lac după 6 luni. La mulți ani în România, 1 decembrie. Cobra Hakuyo de 24, 130 lungime, carbon, un ergonom. A venit mâncarea, bă. Să trăiești. A venit mâncare. Mamă, v-ați comandat pizza? Da. De unde? Nu ai apăsat. Deci tu ai 2 nepuse? Doi să te pup frumosule. Că cred că... Da. Că nu mai am, nu am sling. Trebuie să... n-am ce să fac. Taci din lume. Hai să vedem o cântărire. Să nu fugă, Ticu. Sorin. Ia să vedem cu tara la sling. Avem un... puțin. 15800. Bă, și-am zis că ești mai mare, mă, nebunule. Părea mai mare, da, da. 15800. Nebunul. Haide, mai dăm și cu spray o eliberare corectă și la revedere. Aude. Zi. Este foarte bătuios, ce pot să zic? Îmi rupe umărul. Opa! 16, 3. 2. No, nici n-am putut să-i bag sub... Și este ora 9, a început a doua seară din cele 48 de ore pe lacul Pleașa. Din punctul meu de vedere, până în momentul de față, o partidă perfect, family friendly. Am făcut un dușulescu, am comandat o pizza, deci lacul Pleașa, din punctul meu de vedere, nota 10. Pe lângă asta am și avut câteva capturi bunuțe. Am început cu 1 de 5, după aia 1 de 9, după aia 1 de 15, 15, 8, 16, 3. Numai pe bag-uri, deci pe bag-uri s-a vrut. Am rămas totuși cu una pe o critică echilibrată, dar avem 3 pe bag-uri. Cum va decurge restul serii? Curiozitate și pentru noi. Nu mă aștept, deja am planul făcut. Am zis, bă, o să trag în seara asta, o să am activitate. Și mâine pe la vreo 9-10 așa le scot și mă pun să mă culc câteva ore și după aia strâng și... Așa e și cu pescuitul ăsta. Până în momentul de față, 100% sunt client și voi fi client fidel Pleașa. Și aproape de casă, eu știți că sunt ploieștean, dar stau de 10 ani în Brașov. Pentru că în Brașov nu prea ai multe variante să pescuiești. Adică dacă vrei o baltă bună și cu pești, ok, condițiile nu le ai neapărat în calcul, conduci o oră jumate, 2 tot conduci. Ok, ai Doripescu aproape, dar să prinzi locuri la Doripescu, o scuză-mă. Ai Magic Lake, nu mai merg pe Magic Lake. Balta Aurelia, tot zice lumea, de aia n-am fost până în momentul de față. Balta Cristian, frații mei, grătare relax, nu-ți pești mari, pă, dai densitate, ai, te distrezi, ești pui mâna pe pește. Dar te duci în sus, ai Rugănești, San Paul, Brădeni, conduci 2-3 ore, vin partea asta, ai Păulești, Pleașa, Green, conduci 2-3 ore, te duci spre București, la fel. Așa e cu pescuitul la Brașov. Dimineața a început a doua dimineață, crapă de soare, ne-a trezit o bucată pe la vreo 9 kg, mi-am dat seama, așa bine am dormit azi noapte, că m-am relaxat, am scos pește, nu m-am mai stresat, am dormit. Și acum la 6 și ceva, unul de 9 kg. Ba maica a luat-o și Bila, dar aici cred că i-a dat drumul, că e critică echilibrată mare și o fi scăpat. Liniște pe baltă, am rămas singuri, noi și administrația, soția doarme, câinile doarme. Ne pregătim de ultima lansare din punctul meu de vedere, dacă nu trage, nu mai schimb niciun bag. Hai, fie atenție, avem 3 bag-uri, 3 diferite.
Bună dimineața! Am plecat cu un run destul de agresiv, vreo 7 kg, zic eu. Da? Avem activitate și acum pe lumină. La cuplea așa nu se oprește din a ne surprinde. Bravo, tati! Felicitări! Oho! Mamă! 13.100, 13.200. Bine! Bine! Forțau! Frumos! Mândril pe cinste! Pește frumos! Și o eliberare ca la carne. Nafi Carp Bloodline. Încă o reușită pe 2 decembrie la Cupleașa. Avem 7 bucăți, 4 de peste 10, 3 peste 15. Zi bună! Nafi Carp Bloodline.